Amintiri cu și despre artiști plastici. O expoziție mult așteptată de generații întregi s-a deschis recent la sala de expoziții Constantin Brâncuș a Palatului Parlamentului. Liviu Lăzărescu, expoziție retrospectivă. Manifestarea va putea fi văzută până la finele lunii ianuarie 2017. Petru Lucaci, președintele Uniunii Artiștilor Plastici din România, fost elev al maestrului Liviu Lăzărescu, mărturisea la vernisaj. Este o expoziție pe care și eu o aștept de mult, cred că ne cunoaștem din 1977, 76-77 și a fost o întâlnire fericită pentru mine, pentru că eram în perioada în care încercam să intru la Institutul de Arte Plastice Nicolae Grigorescu. Am avut șansa să intru, să-l întâlnesc pe maestru Baba și maestru Baba să-mi recomande asistentul lui din acea perioadă să mă pregătească pentru intrarea la Institutul de Arte Plastice. A fost un moment emoționant și am remarcat dintotdeauna generozitatea domnului profesor de a oferi celorlalți cât mai mult. De fapt, asta este definiția, cred, cea mai importantă pentru un dascăl, pentru un educator, să aibă generozitatea să ofere celorlalți, chiar sacrificându-se pe sine. Domnul Liviu Lăzărescu chiar s-a sacrificat, stând oarecum în umbră, a adunat, a stocat o informație vizuală care ne surprinde pe mulți. Titus Vâjeu, scriitor, ținea să precizeze. Este un moment într-adevăr sărbătoresc, într-un moment în care tensiunile cresc în jurul nostru, putem constata că, iată, în spațiul acesta, patronat de cel mai mare artist român al tuturor vremurilor, arta poate exorciza răul, pentru că arta lui Liviu Lăzărescu, născută, cum spunea profesorul Lucaci, dintr-o discreție, dintr-o acumulare de gentilețe, de amabilitate, de suflet aproape ingenu, și consider că îl putem numi un adolescent perpetu, un adolescent pe viață, care ne-a bucurat în timp cu lucrările sale de pe simeze și cu lucrări teoretice extrem de importante. I-am mărturisit într-o seară că în urmă cu 30 și mai bine de ani îi ascultam comentariile de la Radio București, niște comentarii la emisiunea Ioanei Cristea despre culoare. Erau câteva minute de o mare densitate ideatică pe care acest viguros reprezentant al așa numitei generații de aur, poate chiar o generație de platină, aș îndrăzni să spun, în care se află și Florin Ciubotaru, și Henri Mavrodin, și Francis Bartok, dar și mai tinerii Sorin Foganu, Sorin Dumitrescu, cei doi sorini ai artelor noastre de astăzi, și atâția mari artiști români, care unii dintre ei văd că se află în acest spațiu pentru a-l înconjura pe Liviu cu întreaga lor dragoste. Eu mă aflu aici din două motive. Odată pentru că nu-mi este străină arta lui Liviu Lăzărescu și apoi pentru că am fost mandatat de un prieten comun care trăiește undeva departe, la aproape 3000 de kilometri, să rostesc câteva vorbe. În numele lui Zoltan Turner, cineast român care trăiește acum la Tel Aviv și care este legat de Liviu Lăzărescu printr-o prietenie de mai bine de 7 decenii, în numele lui vă transmit bucuria că suntem alături de acest om minunat, căruia Zoltan Turner i-a consacrat o carte intitulată O aventură picturală. O lucrare de care cred că fiecare maestru al artei românești ar trebui să beneficieze într-o exegeză de o atare profunzime. Am citit această carte, am scris despre ea, am descoperit un teritoriu al spiritualității iudeo-creștine într-o hermeneutică extrem de vie. Dezvolta ideea imaginilor formative.
Ideea acestor imagini stăpânitoare, dominante, cu care ne naștem. Purtăm pe retină acele imagini ale primelor săptămâni, luni, primii ani de existență și probabil că ne întoarcem cu acele imagini atunci când va fi momentul. Oricum, dacă veți vedea un tablou intitulat Naștere la Mărtinești și am mărturisit, e bine că există aceste mici legende ale tabloului, pentru că poate aș fi fost ispitit să situez acel moment undeva la Betleem, dar e vorba de satul lui și mă gândeam că poate numai Fecioara Maria a împrumutat o ie românească în această lucrare. Iată ce ne-a mărturisit pictorul și profesorul Liviu Lăzărescu. Meritul cel mai mare cred că l-are chiar doamna Nelia Popa, căreia îi mulțumesc din suflet. Vreau să mă opresc totuși pe două probleme. Una este a contemporaneității și a doua este a portretului. Foarte pe scurt vreau să vă spun așa. În mulții mei ani pe care i-am în spate, am trăit în secolul 20. Un secol bântuit de lucruri divine și de blestemății fără seamă. Dar din punctul nostru de vedere al artei, secolul 20 este un secol al experimentalismului. A început cu impresioniști și sigur și înainte și au continuat prin căutarea unor teritorii noi, unele fascinante, fiecare dorind să aducă un plus. S-a ajuns în felul ăsta și la un fel de goană după originalitate, dar a câștigat pictura. Uneori, în aventura asta, în avalanșa asta de curente, au existat și eșecuri, e firesc în orice demers, dar au existat și izbânzi. În ce mă privește, eu chiar iubesc pe unii pictori mari care fac pictură abstractă. Eu nu fac asta. Dar, pentru motive care cred că țin de origine, de lumea rurală, de satul în care m-am născut, eu m-am oprit, am rămas în zona foarte veche a figurativului. De ce? Poate pentru că la țară mărul e mai măr, vaca nu o vezi numai la televizor, cum o văd unii din copiii zilei. Apa e apă, cerul cer. Omul este om. Nu e o abstracție, nu e un individ, un anonim de pe străzile Bucureștiului. Ați urmărit Amintiri cu și despre artiști plastici, emisiune realizată de Roxana Păsculescu.